Salutare, dragi fibriști! Vă spunem bun venit la ediția numărul 5 a podcastului nostru de Meet Fiber Optic Experts. Și în această ediție am plăcerea și onoarea să vă prezint pe Cătălin Chivu, care este Quality Manager la Swisscom. Bine ai venit, Cătălin, alături de noi! Salut, Corel, salut, Alin, și mulțumesc pentru baza tehnică super cu care ne ajuți. Salutări tuturor! Mersi pentru invitație, Corel. În contextul ăsta, că știu că ai o experiență, mulțumesc că alături de tine am făcut această asociație de fibră optică din România. Ești unul dintre cei 4 mohicani, zic eu, cei 4 membri fondatori. Și am apreciat foarte mult la tine dorința asta de a partaja, de a da și altora din experiență și din lucruri făcute. Câteva cuvinte așa despre experiența ta, de ce înseamnă calitate într-o rețea de tip, nu contează că e la Swisscom, o rețea de fibră optică până la urmă, și câteva cuvinte despre tine, dacă ne poți spune. Despre mine, eu am terminat facultatea de electronică și telecomunicații în București în 1992. Am lucrat o perioadă în Canada, pe urmă am venit în Elveția pe contract și am rămas aici. Sunt la providerul lor general național din 2001 și mă ocup de calitatea rețelei de fibră optică, adică definez specificațiile de măsură, ce se măsoară, cu ce parametri, cu ce aparate de măsură și așa mai departe. Deci mă ocup de toate aceste aspecte, inclusiv de standardizare. Folosim standardizarea, sigur, ca bază în toate procesele pe care le derulăm. Da, pentru că folosești cuvântul standardizare și mă bucur că spui de asta. În România e puțin standard. Experiența mea, vreau să te întreb, pentru că știu că ai lucrat la acel standard renumit acum 7 ani pe PTTH, adică el 90, 2014. Poți să ne povestești ceva din experiența ta? De ce ai lucrat la acest standard? De ce sunt necesare standardele pentru cei care lucrează în zona noastră de fibră optică? Cred că ai nevoie de standard din mai multe puncte de vedere. În primul rând, când dimensionezi rețeaua, nu ai nevoie de componente. Ai nevoie de cabluri optice, ai nevoie de manșoane, ai nevoie de conectică, nu ai nevoie de componente active. Pentru asta trebuie să cumperi de undeva componentele astea, nu? Când faci o cerere de ofertă, trebuie să specifici ce vrei. Adică nu cumperi pe o fișă de produs simplă. Specifici ce vrei, de exemplu, un cablu optic trebuie să îndeplinească anumite cerințe, anumiți parametri sau un cumul de parametri minimi care trebuie să fie îndepliniți și cer, bineînțeles, la X furnizori să-ți spună dacă ei pot să îndeplinească criteriile astea și dacă da, să-ți trimită un produs, deci ceva metri de cablu optic, cum am spus în exemplul ăsta, însoțit nu de fișa produsului pe care o văd pe internet, însoțit de un test, de un raport de test, făcut de un laborator independent. Noi solicităm laboratoare independente, fac toți de pe pământ, de la ilac.org, care este, hai să zicem, sub umbrela lor, se face acreditarea pentru laboratoarele de test în orice domeniu, printre care și telecom. Și acolo văd dacă cablul respectiv îndeplinește criteriile de care am nevoie. În principiu, ca să merg mai departe de exemplu ăsta, ceea ce cerem sunt minimum 3 teste să fie realizate. Testul de temperatură cu 6 cicluri de temperatură, testul de
de tragere, nu? Și testul de, hai să zicem, presiune pe unitate de suprafață. Dacă astea sunt îndeplinite, hai să zicem, în principiu putem să demarăm cu etapa a doua, în care putem să analizăm cablul respectiv mai aproape. Dar avem o bază de plecare, cerând aceste specificații tehnice, avem, hai să zicem, certitudinea că avem o calitate cunoscută și măsurabilă. Deci asta ar fi avantajul. Și evit, evident, ca să primesc prețuri de dumping pentru produse pe care oricum nu le pot folosi sau pe care, dacă le implementez, va trebui să le înlocuiesc mai târziu cu costuri enorme. Deci, în etapa asta de cerere de ofertă ar fi un bun exemplu de folosire a standardelor. Acolo, sigur, cei care vor să facă asta ar fi bine să aibă și cunoștințele necesare pentru asta sau să folosească o consultanță externă, cum se practică, să zicem, cam peste tot. Dacă providerul respectiv nu are neapărat expertiza tehnică necesară, se poate apela la un consultant extern care îi ajută să facă un caiet de sarcini, să citească, să înțeleagă, hai să zicem, un raport tehnic de măsură, să-l asiste pe providerul în cauză când ia o decizie, de exemplu are 5 ofertanți, să-l aleargă pe cel care pare să fie cel mai bun. Și mai departe, după ce s-au selectat componentele de care este nevoie, se poate trece, bineînțeles, la faza de instalare propriu-zisă a componentelor pasive de rețea și înainte sau după a componentelor active, hai să zicem, punctele de prezență sau în vechile centrale telefonice pentru operatorii naționali. Cam așa se face peste tot, nimeni n-a inventat roata în telecom, cam toți practic același drum. Și tu spui de standarde pentru componente, acum pentru instalare, pentru execuție. Standardul L90 la care ai lucrat prevede și partea de execuție sau doar partea de concept și de materiale? L90, în fine, ITU l-a rebotezat L250, deci au trecut de la 2 cifre la 3 cifre, parcă în 2015 sau 2016, cum ai spus și tu. Deci L90 a devenit L250, nu e nicio problemă în asta, fără a se modifica conținutul. Acolo, practic, scopul standardului este de a prezenta o arhitectură de rețea. Deci eu am scris partea de punct-punct, care a fost făcută pe baza unui rollout de FTTH demarat aici în 2007. Și partea a doua este multipunct, PON, care e făcută de un bun cunoscut de-al meu, care este șeful rețelelor de la Telefonica în Spania. Și a fost o șansă că ne-am întâlnit în proiectul ăsta împreună, având amândoi, hai să zicem, necesitatea de a standardiza cumva acest concept. Deci merge mai mult în direcția definirii unei arhitecturi de rețea, specificând totodată și, hai să zicem, pe domeniu outdoor-indoor, cam ce componente, sau mai bine zis, cam ce standarde se aplică pentru componentele pasive care se folosesc acolo. Deci este mai ales un fel de standard umbrelă, cum se mai numesc ele, care îți dau un cadru general și, hai să zicem, îți dau un fel de ok soluției pe care ai implementat-o tu și un fel de, să zicem, accept internațional la ce faci tu, fiind și o bază ulterioară pentru alte standarde în sensul ăsta. Cam asta e. Rețelele de FTTH reprezintă o pondere majoritară cumva în ceea ce înseamnă rețele de fibră optică, nu? Cum le vezi tu la momentul de față în cadrul tuturor rețelelor de fibră optică? FTTH-ul nu reprezintă în momentul de față grosul sau majoritatea?
Sigur, adică FTTH, rollout-urile FTTH sunt cam peste tot, nu numai la noi în România, nu? Peste tot se face rollout FTTH în diverse, hai să zicem, configurări, punct-punct sau punct-multipunct, pull la punct-multipunct. Există, hai să zicem acum, standardul XGS-PON cu 10 gigabit pe secundă bidirecțional. Există și teste pentru mai mult, 40 de gigabit pe secundă down și 10 up. Există tot felul de... Deci pentru 25 de giga împins de Nokia am văzut mult în ultima perioadă. Exact. Da, dar ce se folosește pe scară largă este 10 gigabit pe secundă simetric în sub standard XGS-PON. XGS-PON, da. Pentru că spui de standard și de PON, acum apare și întrebarea de măsurat. Cum putem măsura această viteză? Că ei zice giga, dar până să măsurăm viteza, ne uităm la măsurătorile rețelei de fibră optică și ai contribuit, ai fost principalul autor la ghidul măsurătorilor pe fibră optică făcut în cadrul Asociației de Fibră Optică din România, publicat în 2013, deci uite că suntem la 10 ani de când a apărut acel ghid și am marea surpriză plăcută să constat din piață că sunt multe persoane care intră pe site afor.ro și descarcă acest ghid. Cum vezi tu acest ghid? Cum a fost munca ta? De ce ai propus acest ghid și cum o vezi acum la 10 ani distanță? Corect, să fiu cinstit, ghidul făcut de noi împreună în România, sub sigla AFOR, a fost la momentul respectiv, din punct de vedere tehnic, mai bun decât ce am făcut aici. Deci am avut, să zicem așa, și un interes propriu în a face lucrurile poate mai bine. Atunci, la cum 10 ani, când a fost făcut, sigur s-a bazat în principiu pe arhitectura punct-punct. Acum poate ar trebui să fie updatat și cu o parte a doua care să definească arhitectura PON. Și atunci am insistat să descriem în standardul ăsta niște, hai să zicem, niște cerințe absolut minime pe care o rețea sau un link între două puncte A și B trebuie să le îndeplinească. Deci niște parametri minimi pentru cablu optic, pentru conectică, pentru hai să zicem, suturile prin fuziune și așa mai departe. Și precum am specificat, cum se măsoară, deci care este standardul de măsură, pentru că nu măsurăm după ochi, măsurăm având în vedere un standard. Avem niște standarde în spate, după care se face măsura. După care se poate măsura. De ce? Pentru că altfel rezultatul măsurător este foarte discutabil. Asta, acum dacă mă uit un pic în timp, acum 10 ani, încă se vorbea de măsurători de dispersie. Era CD, PMD, deci dispersie cromatică și dispersia modală. Acum, după 10 ani, văd că nu se mai practică în teren aceste măsurători, dar în schimb, care crezi tu că vezi practicile uzuale în ceea ce înseamnă măsurători? Care ar fi testele pentru a verifica o rețea de fibră optică? Mai ales la 10 giga, cum spui. La un XGS-PON. Da, uite, îți spun cam ce văd eu. Deci nu numai ce am făcut eu aici la mine, pentru că eu am adaptat standardul pe care îl avem la AFOR, eu a trebuit să-l adaptez aici între timp pentru XGS-PON. Și arată puțin altfel. Partea rămasă de punct-punct a rămas practic ca și concept neschimbată. În paranteză fiind spus, într-adevăr, măsurători de dispersie cromatică nu mai facem decât la cerere. Mai sunt anumiți clienți business care pe link-uri lungi le solicită, mai ales
sau în special pe linkurile lungi, unde iau, să zicem, echipamente ceva poate mai vechi, care au o toleranță mai mică și din calculul lor reiese că sunt cumva la limită și vor să vadă ce fac. Adică pot să meargă pe echipamentele prezente sau trebuie neapărat să le înlocuiască. PMD-ul încă se practică aici, hai să zicem, în regional și interurban încă îl facem. Îl facem pentru că avem multe tronsoane făcute, cum se cheamă, puțin updatate, adică am construit între A și B în 1995, să zicem, și acum vreau să construiesc în 2023 încă X kilometri între B și C. Upgradează viteza, automat face. Și Și cât de des să fac aceste măsurători de dispersie cromatică la voi? le fac numai în momentul în care, să zicem, am efectuat Doar când schimbi echipamentele sau lungire. ceva, nu? o lungire a unei rețele existente. Pentru că am, să zicem, instalat deja cablu foarte vechi, care îmi face praf coeficientul de dispersie cromatică pe lungimea totală. Și din cauza asta, ca orice operator, avem și noi probleme de, hai să zicem, inventariere. Ceea ce înseamnă că nu în toate sistemele apare corect anul, să zic, în ghilimele, anul fabricației. Nu? Dacă am făcut un cablu în 1995, câteodată nu mai apare nimic acolo sau apare fals 2023. Dacă l-am continuat, am lungit secțiunea anul ăsta, mai apare end-to-end 2023, între A și C. Și am acolo înăuntru un vechi AB care mă deranjează. Și din cauza asta încă facem măsurătorile de dispersia modului de polarizare, PMD, și în rest facem numai OTDR, nu mai facem măsurători, hai să zicem, emițător-receptor, între A și B, să zicem, nu mai facem. Luăm valoarea totală din valoarea măsurată cu un aparat OTDR, care între timp au devenit destul de bune, de fiabile, practic se obține același valori. Și asta adaptată în funcție de arhitectura de rețea. În cazul PON e puțin mai dificil să facem mereu un compromis între costuri și, hai să zicem, beneficii și riscuri. Mai mulți factori și pentru că spuneai de L90 cu cele două arhitecturi de rețea PON, deci point-to-point și point-to-multipoint. Point-to-multipoint pare a fi GPON, XGS PON, care au devenit, să zicem, normalul rețelelor de fibre optică, datorită utilizării unei singure fibre pentru mai mulți abonați. Deci aici cred că elementul principal care cumva a devenit la modă este acest splitter. Cum vezi tu totuși splitterul, dacă ne uităm la efecte în timp? A adus efecte benefice pentru că aduce utilizarea fibrei la mai mulți abonați în același timp, dar dacă ne uităm un pic în urmă, aduce și niște probleme. Cum vezi tu raportul ăsta între probleme, dezavantaje create, dar și beneficiile unui splitter optic după ceva timp în zona de GPON? Aici intervine, sigur, problema, hai să zicem, unde instalezi splitterul, nu? Deci, în principiu, am două posibilități de a instala splitterul. Ori îl instalez în centrală și fac între centrală și abonat, facem o structură de tip punct, cum se practică și pe aici, de exemplu. Asta îmi dă posibilitatea de a oferi, hai să zicem, acces fizic și altor operatori, altor provider care vor să atingă abonatul X, acces fizic, deci pe nivelul 1 OSI, nu? Pentru că altfel poți să le dai acces fizic și prin nivel 3 sau 4 OSI, deci nicio problemă. Dar mulți, din anumite considerente, solicită acces fizic și trebuie să faci cumva să le ofere asta chiar într-o piață care, să zicem, nu e regularizată, nu? Pentru că nu este
piața de fibră optică nici în România cred că nu este regularizată ca și în comparație cu, uh, cum se cheamă, tehnologia de cupru, nu? Mai veche. Sau tehnologia pentru mobile. În cazul ăsta, deci trebuie să vedem unde punem splitter-ul. L-ai pus în centrală sau l-ai pus afară? Dacă l-ai pus afară, sigur, mai ai anumite avantaje, pentru că ai un cablu feeder net mai micuț în diametru. În paranteză, aici am muncit destul de mult, am ajuns, hai să zicem, un cablu cu 576 de fibre, îl am la 19,6 mm diametru exterior. Deci am mers destul de mult în josul diametru exterior, fără a se mări prețul și fără a se diminua, să zicem, considerabil performanțele tehnice, sau mai bine zis, performanțele mecanice ale cablului. Când spui de 500 și ceva de fibre, pentru România e un pic așa ciudat, că uzualul normal în fibră e 96 de fibre. Acum sunt operatori care au început să folosească și 192 sau 384, dar deja de 570 este un cablu uzual sau? Da, un cablu uzual la TTH. Deci 432 și 576 sunt cabluri uzuale. De ce? Pentru că pe mine mă costă aceiași bani să trag un cablu de 96 de fibre sau un cablu de 570 de fibre. Mă costă aceiași bani. Singura diferență este în diametru. Dacă am, să zicem, și o structură, să zicem, e un exemplu clar, o stradă cu case pe dreapta și pe stânga, nu? Îmi convine mai mult să trag un cablu mai gros decât X cabluri subțiri și să fac pe urmă, să zicem, distribuția lor cu ajutorul unor manșoane de fibră optică, plătind, de fapt, o singură dată pentru a pune cablu. Deci cam asta ar fi ideea. Și este și o problemă a spațiului, pentru că hai să zicem, în condiții urbane, nu prea am spațiu chiar așa ușor să le pun în canalizare existentă, deci trebuie să găsesc cumva o modalitate să folosesc și mai puțin cablu și să coste și mai puțin, deci trebuie studiat un pic în funcție de condițiile locale. Cred că e cel mai bun răspuns. De fiecare particularitate, local, operator, dar că spuneai de măsurători mai înainte și de splitter, ca să ne întoarcem la întrebarea noastră, deci splitterul aduce niște provocări în măsurătorile rețelelor pe fibră optică și aici, ok, mulți spun că nu sunt așa de deranjante. Tu cum vezi partea asta de măsurat în rețelele pasive, optice, deci în GPON a splitterului, încurcă, nu încurcă, până la urmă ele sunt depășite, e evident, dar pe termen lung, cum vezi mai departe aceste măsurători ale rețelelor cu splitter? Stabilitatea în timp a splitterilor nu prea e dovedită. Care ar putea fi problema? Hai să zicem că în timp vei avea o atenuare mai mare, probabil. Este un aspect, sau poate o deformare cumva a spectrului. Încă nu se știe, deci nu există o experiență foarte bine documentată. În sensul ăsta, cu toate că PON se face de când? Dacă mă aduc aminte, PON se face de la sfârșitul anilor 80. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu avem nici semnale că ar fi ceva în neregulă cu construcția fizică a splitterelor în sine. Pe urmă, la măsurători, spun sincer, deci când am făcut tranziția de la PUN la PON în 2020, am avut surpriza să vedem că pe piață nu am ce să le măsor. Deci OTD-urile pe care le-am testat un pic, deci în arhitectura splitter afară, nu? Un splitter afară, între feeder și drop, am văzut că nu prea mergeau ca lumea. Și
pentru că era perioada aceea cu COVID și așa, am avut posibilitatea să lucrăm ceva mai nestingheriți, adică fără să fim deranjați. Pe aici nu au fost restricții atât de mari și am putut să lucrăm nestingherit cu 2 furnizori mari sau 2 fabricanți mari de aparatură OTDR și după 3 luni de muncă am avut un software care ne-a ajutat să măsurăm foarte bine splitterul. Provocarea maximă a fost ce măsurăm, nu? Până la urmă am hotărât să măsurăm, deci noi facem așa, pro splitter măsor o singură dată, adică intrarea de splitter în punctul de prezență sau în centrala telefonică, adică acolo am un port pasiv pe distribuitorul optic, nu? Pe dulapul de distribuție optică, e un port pasiv. Măsor, deci, splitterul și ce văd cu măsurătoarea asta? Deci văd, de fapt, conector optic din dulapul de distribuție pasiv, văd sudurile până la splitter și văd splitterul, aici e într-adevăr, sau a fost și pentru noi o problemă, văd splitterul la o valoare puțin diminuată. Imediat ce construiesc drop, valoarea de atenuare pe splitter se diminuează, nu mai este cea reală, este puțin diminuată. După mai multe teste am văzut cam ce valori se pot considera a fi bune și a fi mai puțin bune. IEC-ul și ITU propun, de exemplu, un splitter 1 la 32, am 18,6 dB maxim. Noi am văzut cam în ce plajă stă atenuarea, chiar în cazul în care construiesc și partea de drop și fac măsurătoarea optică după aceea. De ce nu am valoarea exactă? Este relativ simplu de explicat. Deci, imediat ce construiesc partea de drop, mi-a terminat fenomenul de măsurătoare corectă pe splitter, pentru că am reflexii care vin din segmentele de drop de lungimi diferite. Din fericire pentru noi, reflexiile din partea de drop sunt cumva, hai să zicem, nu neapărat măsurabile, dar cumva poți să le strângi într-un meniu de valori de care să le folosești. Așa am definit o plajă de valori pentru splitter, unde zicem e în regulă. Până acum, extrenderea, deci factorul de defect la splitter este extrem de redus. E foarte, foarte mic. Depinde și de producători. Într-adevăr, am auzit câțiva producători, mai ales din China, care fac probleme, dar în rest, marea majoritate sunt foarte în regulă. Și noi facem așa, deci nu facem o măsurătoare completă, pentru că în direcția asta de măsură, să zic în ghilimele, este direcția fază de măsură, nu? Pentru linkul ăsta. Nu măsor partea de drop. De ce am ales asta? Pentru că să măsor din partea de drop toate fibrele ar fi o nebunie și n-ar aduce, deci plus valoarea ar fi prea mică. În mod, hai să zicem, quasi teoretic, ar trebui să măsor toate cele 32 de fibre de la care se termină la abonat pe un conector, nu? Să le măsor înapoi spre centrala telefonică, nu? Dar asta nu se poate face dintr-un considerat practic, adică aș avea o valoare super corectă a splitterului, dar în același timp ce s-ar întâmpla? Ca să sar peste splitter, aparatul OTDR în mod normal trebuie să folosească un puls mai larg. Mi-ar sări anumite suduri prin fuziune din partea de feeder. Acum intervine și, hai să zicem, un alt considerent, care este rata de defect în partea de feeder și care este în partea de drop. În partea de drop, în mod logic, peste tot este mult mai mică decât în partea de feeder. Nu? În partea de feeder mai sunt probleme cu, hai să zicem, suduri prin fuziune de calitate proastă, pe care nu le pot evalua corect, măsurând
peste splitter de la abonat spre centrală. Din cauza asta am ales să măsurăm o singură dată și, luând în considerare un anumit risc în partea de drop, ajunge la concluzia că, hai să zicem, măcar partea de feeder plus splitter e ok. Pe urmă să mai face acceptul final de instalare pentru fiecare abonat, nu? Din cei 32, se măsoară de la doza de apartamente FTTH în jos până la cutia de distribuție și se vede dacă se depășește o anumită valoare care a fost deja definită mai de mult, 2007 am definit-o. Bugetul, da. Pentru că timpul trece foarte repede, mulțumesc, Cătălin, e bine că am povestit despre efectele splitterelor în rețele de fibră optică, mai ales vorbim de rețele PON, dar aș vrea să încheiem această emisiune de astăzi cu o întrebare legată de provocările rețelelor de fibră optică sau a industriei de fibră optică, dar din perspectiva ta de acolo, din Elveția, unde ești conectat cu organismele internaționale, care vezi tu că sunt provocările actuale, cele mai mari ale rețelelor? Unde vezi probleme, unde vezi perspective? Avem, să zicem, primul trend ăsta de creștere a vitezei, cum spui, 10 giga. Deja în Elveția este o normalitate la abonat, dar care vezi tu trendurile următoare? Un lifetime? Care vezi tu evoluția? Încotro merge fibra optică? Cornel, aici cred că în primul rând problema principală pe care o au operatorii, în general peste tot, nu numai aici, pot spune peste tot, este cadrul legislativ. Deci va fi un mediu de transmisie, hai să zicem, controlat și definit prin lege sau nu. În anumite situații sunt opinii pro și contra, nu? Pentru cei care deja au apucat să facă investiții în domeniul ăsta, nu prea le convine să fie cumva un mediu de transmisie controlabil sau definit prin lege, sau dacă le-ar conveni, ar trebui să fie specificate și condițiile în care asta s-ar putea face. Deci asta ar fi, hai să zicem, o problemă mai deosebită, care nu este neapărat tehnică, dar în spate are și considerente tehnice, bineînțeles. Dar aici intră, crezi tu, și zona de open access, adică văd dezvoltarea asta foarte mare în ultima perioadă și o creștere fabuloasă, adică a rețelelor de fibră optică partajate, tot în zona legislativă, din punctul... Da, pentru că cel care face investiția trebuie să se și bucure cumva de ea, nu? Da, adică eu am văzut tendința asta că Facebook, Amazon, care vin și operatorii de incumbents, cum erau operatorii clasici de telecom, spun că cine vine în Facebook ar trebui să plătească și ei la acele investiții făcute anterior, deci să cotizeze cumva. Aici eu am văzut o dispută, dar în același timp zona asta de municipalități, Germania, care dă bani de la guvern municipalități pentru a construi rețele open access, rețele metropolitane de fibră optică. Nu știu dacă se face la fel și în Elveția sau în alte țări din Europa, dar... Exact. Este o parte legislativă care, cum spuneam, are pro și contra și depinde de la caz cum poate fi soluționată. Deocamdată nu există o rezolvare comună sau aplicabilă în toate cazurile. Din punct de vedere tehnic, hai să zicem, partea de standardizare este în momentul de față relativ bine pusă la punct. Parametrii s-au cam definit pentru fibra optică, deci mă refer numai la fibra optică acum. Parametrii sunt cam definiți, s-au mai umplat și se mai umblă un pic la, hai să zicem, la scăderea toleranțelor în ceea ce privește valorile limită. Se mai umblă acolo, s-a mai umblat și se va mai umbla. Însă, marea parte a lucrului a fost deja făcut totuși în domeniul ăsta. Connectica, din nou, în general se merge și la conectoare optice pe grade B, ca și standard, de la grade C în jos la grade B. Și cam astea ar fi, hai să zicem, ce pot să zic, nu neapărat noutățile, tendințele actuale pe care le văd și eu. Vezi, fibra optică de plastic, am văzut un ultim studiu de la o analiză de piață care spunea că industria de fibre de plastic va crește în următoarea perioadă undeva cu 5%.
cum le vezi fibrele optice de plastic? Cornel, am tot testat, adică, în general, multimod, din punctul meu de vedere, nu prea mai e chiar așa de atrăgătoare. De ce? A scăzut prețul foarte mult pentru componentele active, pentru transceivere single mode. Și am văzut și la data center se folosește din start single mode. Mai există ceva echipamente care, probabil din considerente de, să zicem, interese de firmă sau ceva, au trecut pe diverse standarde progresive care nu știu ce aduc în plus, OM4, OM5 și așa mai departe. Însă, în principiu, la fibrele multimod și cea de plastic, ai o mare problemă. Imediat ce ai pus un conector optic stabil pe ea, stabil mecanic și optic, ți-a crescut prețul și te-a scos afară dintr-un calcul, hai să zicem, economic. Mai bine instalezi fibră single mode, din standard, cu componente cunoscute, pe orice distanță vreau, în orice condiții, fără a avea un impact semnificativ asupra costului. Perfect, în regulă. Mulțumesc frumos, Cătălin. Uite că timpul trece. Îți mulțumesc pentru prezența de astăzi în emisiune. Apreciez foarte mult munca ta. Uite, ai deja 20 și ceva de ani în care ești acolo în Elveția. Îți mulțumesc pentru suportul în Asociația de Fibră Optică din România și implicarea. E de mai mult decât de apreciat. Te așteptăm prin țară și să ne urmărești, să ținem legătura mai aproape în continuare. Invit pe toți fibriștii să ne urmărească și în emisiunile următoare. Deci suntem la 5-a emisiune. Următoarea emisiune va fi în limba engleză. Vom avea și invitați străini. Mulțumesc pentru că, uite, Cătălin e român plecat în afară. Avem mulți români plecați în afară, specialiști care lucrează pe fibră optică, așa încât facem această comunitate. Vă așteptăm cu păreri vis-a-vis și de noul sau update-ul la ghidul de măsurători pe fibră optică despre care spunea Cătălin. Și vă așteptăm cu propuneri, sugestii, cum am putea face acest upgrade cu experiența fiecăruia pe măsurătorile rețelelor de fibră optică. Până la emisiunea următoare, mulțumesc, Cătălin, și vă mulțumesc pentru că ne urmăriți și vă invităm să fiți aproape de noi în continuare, dragi fibriști, și spor la muncă pe care o faceți pe fibră optică mai departe. La revedere, pe curând!